Astăzi am să mă refer la două evenimente importante ale săptămânii trecute, evenimente care ne pot da, celor care ne uităm atent la sport, la evenimentele sportive, în atletism, dar nu numai, și o să vedeți la ce vreau să mă refer, care ne pot da o imagine a ceea ce se întâmplă astăzi, ce se poate face, ce face conducerea sportului în administrație și în management și ce s-ar putea întâmpla previzibil sau nu în anul următor. Mă refer aici la campionatele naționale de atletism în sală în 2024, care au fost găzduite de sala Ioan Söter la sfârșitul săptămânii trecute și de Gala Sportului Românesc. Vreau să mă refer, probabil că voi comenta mai mult despre Gala Sportului Românesc decât despre campionatele naționale de atletism, din motive evidente, pentru că au fost câteva comentarii ale unor oameni care au responsabilitate directă în sportul din România. Și aici mă refer la Elisabeta Lipă și la Mihai Covaliu. Dar hai să trecem la comentarii. În primul rând, campionatele naționale de atletism în sală s-au desfășurat la sfârșitul săptămânii trecute. Rezultate mediocre. Aș putea spune singurul nume important de pe listă a fost cel al Alinei Rotaru Codman, care a luat startul la proba de săritură în lungime. O surpriză este faptul că nu a câștigat și că a terminat pe locul 2, iar restul rezultatelor, restul numelor, într-adevăr, se pot regăsi în echipele naționale, în echipa națională care a fost la campionatul balcanic, în echipele naționale care merg în general și reprezintă România, dar sunt numai acei sportivi care acced la finale, într-adevăr cu performanțe meritorii, dar de la care medaliile ar fi o surpriză. Pentru care medaliile ar fi o surpriză. Am vrut să spun de la care se așteaptă medalii numai sub formă de surpriză, nu sub formă de certitudine. De asemenea, câteva nume au lipsit, câteva nume importante. Cred că aici motivele sunt numeroase, sunt și justificate. Sunt multe competiții în acest an în atletism, competiții de obiectiv, iar fiecare se orientează în funcție de programul propriu, în funcție de interesul propriu, în funcție de starea sănătății, în funcție de condițiile primite, de posibilități de cantonament și așa mai departe. Spuneam rezultate modeste, atât la sprint, atât la sărituri, atât la semifond și fond. Și aici aș putea să remarc ca premiu lingura de lemn, ca să folosesc unul dintre premiile care sunt celebre pentru lucru care nu este făcut așa cum este planificat și cum ar trebui. La proba de 1500 de metri masculin, uitându-mă la acea probă de 1500 de metri masculin, am înțeles că sportivii, mentalitățile în România nu s-au schimbat nici măcar la nivelul antrenorilor, nici măcar la nivelul sportivilor și desfășurarea acelei probe a fost într-un fel oglinda modului de a administra în Federația Română de Atletism. Pe scurt, istoricul acelei probe au fost două serii valorice. Prima serie era seria favoriților. A doua serie era seria care probabil ar fi contat pentru întrecerile de tineret, pentru că aceste campionate naționale de seniori au adus la start și categoria de tineret. Dar din nefericire, spre surprinderea tuturor, seria favoriților a fost mai slabă decât seria a doua, adică seria outsiderilor. Asta lăsând la o parte faptul că în prima fază că acești alergători obțin rezultatele pe care le obțin femeile sau le obțineau femeile cu mult timp în urmă. Seria favoriților s-a câștigat cu 4 minute.
eu știu că de multe ori în atletism și nu numai în atletism, în foarte multe sporturi unde timpii contează, în cazul în care cursele sunt tactice și ți obțin rezultate mai slabe decât nivelul, ce să spun, balcanic sau european sau chiar mondial, sportivii vor să spele rezultatul, să-l curețe așa foarte rapid, spunând că timpul nu mai contează, ba contează. Și de ce spun lucrul ăsta? Pentru că, mă repet, acești atleți aleargă ca femeile și mai au pretenția să fie felicitați sau să fie fotografiați, premiați. Mă întorc la ce spuneam în episodul precedent în legătură cu rezultatele de la campionatul balcanic. Cluburile încă nu înțeleg că medaliile care sunt cucerite la aceste campionate naționale au ajuns să aibă o valoare foarte mică. Pentru că dacă te uiți la rezultate, la timp, la selecția care se face, îți dai seama că selecția care se face ulterior, în urma acelor rezultate, ulterior acei sportivi nu participă nici măcar nu au loc la competițiile care sunt importante pentru Federația de Atletism, pentru sport în general. Eu nu știu ce se întâmplă acolo. Sportivii ăștia, aia nu e cursă tactică. Adică atunci când alergi ca femeile, așa cum alergau marile nume ale atletismului din România pe vremuri, la sfârșitul anilor 90, în jurul a 4 minute, în sală, e o tragedie. Dacă ne uităm la rezultatele internaționale și la primii timpi înregistrați în acest an, la cursa de 1500 la femei, sportive care sunt pe lista favoritelor pentru campionatul mondial de la Glasgow, timpii băieților din România sunt mai slabi decât timpii femeilor din lume. Deci, indiferent câtă tactică ar fi în cursa aia, ce tactică... Deci, acolo trebuie să fie cineva să alerge și să, într-adevăr, să-și asume. Mă gândeam în timpul desfășurării primei serii că dacă ar fi adusă o femeie de la nivel internațional, sau nu numai, dacă s-ar folosi cum se folosesc luminile pe marginea pistei la interior, care îți arată un anumit timp, îți arată ritmul pentru un anumit timp înregistrat, dacă s-ar folosi o hologramă și ar fi folosită holograma Gabrielei Szabo sau holograma Violetei Beclea sau a Doinei Melinte sau a Maricicăi Puică, probabil că băieții ar alerga mai tare. Probabil că s-ar trezi ambiția în ei. Dar din nefericire acești băieți continuă să alerge într-un ritm din ăsta de antrenament, de jogging, și rezultatele de-a lungul ultimelor decenii au avut o descreștere uluitoare. Ca să punem cireașa pe tort, anul ăsta, proba asta de 1500, cred că a fost cea mai mare dezamăgire a concursului. Și nu cred că se poate face nimic. Nu cred că se poate îmbunătăți nici măcar atitudinea sportivilor, nici măcar atitudinea antrenorilor. Probabil că ar trebui, la nivelul federației și la nivelul Consiliului Federal, să se discute neacordarea medaliilor și titlurilor naționale în cazul în care nu s-ar înregistra anumiți timpi. Și vorbesc foarte serios. Pentru că numai în clipa aceea cluburile s-ar trezi la realitate și ar înțelege că acei sportivi ard banii puțin care sunt degeaba. Adică eu înțeleg tactică, dar ca să ai în seria favoriților să alerge 4 minute, păi probabil că, nu știu, la nivel internațional, dacă te gândești la liderul mondial care este undeva la 3.33, 1500, i-au alergat 4 minute, liderul mondial, care este un băiat destul de tânăr din Statele Unite, ar fi terminat cursa și ar mai fi făcut un tur înapoi în sens invers. Și probabil că ar fi ajuns la sosire în sens invers în același timp cu concurenții de la proba de 1500 de la Campionatul Național de Sală din România. Ca să termin cu chestia asta, pentru că cred că am dat prea multă atenție, dar lumea
părerea mea este că cei care se uită la atletism trebuie să înțeleagă lucrurile astea. Ca să termin cu treaba asta, hai să trec la niște aspecte de organizare. În primul rând, un mare plus pentru aducerea unui grup, cred că au fost invitați oamenii ăștia, nu știu care a fost modalitatea de organizare, dar un grup de mari sportivi, de foști mari sportivi ai României, performeri, a fost invitat pentru a participa ca spectatori la ediția din acest an. Cred că lucrul ăsta s-a mai întâmplat în trecut, au mai fost și alte competiții la care s-a întâmplat lucrul ăsta. Cred că trebuie să devină o regulă și în plus, în funcție de spațiu avut la dispoziție, pentru că în sală e destul de strâmt, e de multă înghesuială acolo pe margine, dar în aer liber stadionele sunt mai mari, tribunele sunt mai mari. Cred că acești oameni de excepție care au făcut performanță și sunt acolo în istoria marilor performanțe în atletism, ar trebui să se pună la dispoziția publicului într-un mod organizat. Adică organizatorul de competiții de la Federația Română de Atletism să aibă o discuție cu acești oameni în grup, vă explic și cum se face. Unde să le explice că e problema de imagine. Deci acești oameni au nevoie să discute cu suporterii, cu cei care doresc să le pună întrebări, să le ceară semnături și așa mai departe. Cred că trebuie printate fotografii sau vândute tricouri sau, nu știu, o modalitate din asta de a... Pentru că sunt foarte multe variante pe care le poți, pălării, șepci, unde să semnezi pe cozoroc și așa mai departe, pentru a atrage publicul către acești oameni și acești oameni, într-un mod civilizat, să răspundă la întrebări și să aibă contact cu publicul. E foarte important să faci lucrul ăsta pentru că există un număr de tineri care ar putea să prindă gustul și să înceapă să urmărească sportul și poate chiar să meargă la stadion în urma acestor întâlniri. Repet, lucru foarte benefic, foarte bun. Am văzut că au fost invitați să urmărească concursul de la o tribună din asta înălțată în spatele uneia cred că e vorba de o tribună oficială în spatele uneia dintre turnante. Da, dar cred că se poate mai mult. Cred că poate fi organizat în mult mai dinamic toată chestia asta. Adică da, îi aduci pe pistă, ei se cunosc între ei, se strâng la oaltă, fac o fotografie, nu e de ajuns. Și cineva trebuie să aibă inițiativă, e vorba aici de leadership. Cineva trebuie să le dea direcții, nu poți să-i lași pe acei oameni, chiar dacă, repet, sunt acolo și se pot mișca în mod liber, evident, ca să vadă concursul, dar trebuie să existe câteva momente la fiecare reuniune atletică în care acești oameni să aibă dedicat minute, o jumătate de oră, o oră, în care să comunice cu cei care sunt interesați. Dacă nu sunt interesați, e foarte bună. Pot să servească o prăjitură, pot să bea un suc sau nu știu ce vor ei să bea, ce acolo, ce se servește la acea competiție, dacă se servește ceva, să vorbească între ei, dar evident ei trebuie să se facă disponibili publicului iubitor de atletism. În al doilea rând, cred că pot fi invitați. Atletismul are o mare problemă de spectatori și eu am spus-o, trebuie să-și pună problema să vândă bilete. Dar primul pas, nu poți să vinzi bilete dintr-un foc, din prima, pentru că nu ai nume, oamenii nu cunosc, sportul nu este pe ecranele televizoarelor și există o problemă din asta de conexiune cu competiția în sine, cu competitorii care nu există. Și atunci trebuie să o creezi încet, încet. Pe vremuri erau invitați, erau aduși, atunci nu erau invitați, erau aduși copiii în tribună cu profesorii de sport. Cred că astăzi pot să fie invitați, cred că școlile pot fi contactate, profesorii de sport pot fi contactați și fără obligativitate, dar cred că acei copii ar putea fi invitați la sfârșit de săptămână, în condițiile în care ei stau acasă, nu pleacă în vacanță cu părinții sau nu se duc nicăieri, să fie invitați să participe la aceste competiții unde în prima fază ar putea să aibă intrare gratuită.
Și cred că ar fi foarte bine pentru tineri să fie acolo în tribună, să vadă ce se întâmplă, să înțeleagă regulamentele, să se educe în ceea ce privește sportul. Și în plus să creeze această conexiune cu marile vedete, marile nume ale atletismului care, și aici o problemă de marketing și de prezentare, ar trebui puse pe afișele sau în anunțurile, numele lor ar trebui așezate pe anunțurile de prezentare a competiției înainte ca acea competiție să se desfășoare. Deci cred că există o doză de realism și cred că oamenii pot să-și confirme participarea la o astfel de competiție înainte de participare, în așa fel încât tu să poți să le folosești numele, să le pui acolo pe afișe sau pe anunțurile care le faci pe social media online și să spui că câțiva campioni olimpici sau câțiva campioni mondiali vor fi prezenți acolo și vor fi disponibili interacțiunii cu publicul. Și a treia chestie pe care o am de discutat, de comentat despre aceste campionate naționale este streamul video. Ceea ce se transmite, transmisia video care se face de la fața locului. Eu am mai semnalat chestia asta, am mai subliniat-o de câteva ori. Calitatea nu este cea pe care o așteaptă publicul. Poate că sunt și oameni din public care se pricep la sport, poate că sunt și alții care nu se pricep. Evident că standardul pe care îl au românii, și am să și explic acest standard, este unul dat de televiziunile care transmit sport. Și standardul televiziunilor este diferit. Modul de producție al unei transmisii de televiziune de o televiziune din punct de vedere tehnic este mult peste ceea ce poate să facă cineva să încropească la fața locului. Și ceea ce se întâmplă în România la nivelul Federației de Atletism, dar nu numai în România, se întâmplă și în alte locuri, în Europa de Est, dar și în Europa Centrală, în țări mai puternice, este că aceste transmisiuni nu sunt realizate de televiziuni. Sunt realizate de oameni care încearcă să ofere imagine și comentariu de la fața locului. Comentariu cred că e bonus, pentru că și fără comentariu cei care știu atletism ar înțelege ce e acolo, cu un program pus în față, care probabil ar putea fi, nu știu, afișat pe ecran sau ar putea să ai un link în descrierea acelei transmisiuni care să te ducă la o listă cu programul, o listă a probelor în programul competiției. Dar se pare că, și am văzut comentariile care sunt făcute pe social media, oamenii sunt nemulțumiți. I-aș invita să fie mulțumiți, să vadă jumătatea plină a paharului. E un efort în plus pe care Federația ar putea să nu-l facă, de a încerca să transmită de la fața locului ce se întâmplă. Comentatorii, din ceea ce privește comentatorii, da, există exuberanță, ușor exagerată, pentru că spuneam că rezultatele sunt mediocre, dar e un pas înainte. Bineînțeles că ei se pot perfecționa și aici m-aș referi în principal la poziționarea camerelor în spațiul respectiv, adică trebuie să fii foarte atent să gândești în avans, să gândești ce se va întâmpla și cum vei filma și cum vor fi probele înainte de a face acea transmisiune, pentru că tu riști cu transmisiunea respectivă să pierzi anumite probe sau să nu fii capabil să prezinți concurenții așa cum ar trebui să fie prezentați. Adică să te trezești că logistica asta din interiorul arenei sportive e diferită și nu poate fi cuprinsă cu camerele fixe pe care le pui. Există niște camere, eu am văzut, au pus niște camere prin turnante fixe, dar lumea era iritată de faptul că, spre exemplu, la săritura în lungime nu puteai să vezi imaginile din concurs. Bineînțeles că cei care produc așa cum le produc aceste transmisiuni, ar trebui să anticipeze puțin. Deci trebuie să folosești geometria locului ca să poți să acoperi în cât mai mare măsură acea suprafață de teren.
ca să poți să oferi imagini în mișcare și imagini statice de la acea competiție. Trebuie să ai discuții după fiecare transmisiune, după fiecare eveniment, ai nevoie de feedback, adică ai nevoie de comentarii, ai nevoie de analize, ai nevoie de discuții, ai nevoie să mergi în teren și să vezi dacă s-ar putea face mai bine, ca să poți să faci progres. Altfel, dacă faci mereu același lucru, evident că oamenii își vor pierde interesul. În clipa în care văd încercări și văd, uneori într-adevăr poți să greșești, poți să oferi ceva, dar să pierzi altceva, dar cred că se poate face progres încet, încet. Poți să te uiți la competițiile internaționale, adică să le vezi că sunt deja transmise și să înveți de la acele posturi de televiziune care transmit, pentru că există posturi de televiziune care lucrează cu European Athletics, cu World Athletics și produc acele show-uri, au comentatori care sunt, specializați și în funcție de producție, în funcție de poziționarea camerelor într-un spațiu limitat, tu poți să înveți, tu poți să faci așa, la începutul anului 90, așa s-a învățat la televiziune. Bun. Am să închei aici cu campionatele naționale, nu o să mă refer la probe, nu m-am referit la nume, nu m-am referit la probe, nu m-am referit la competitori, la antrenori. Mediocritatea, consider eu că nu necesită prea multă atenție atunci când e vorba de mediocritate. Asta este realitatea, cu asta defilăm sau cu asta defilează Federația Română și cluburile din România. Cred că oamenii, singurul lucru care lipsește este descrierea corectă a ceea ce se întâmplă, recunoașterea adevărului, asumarea realității și încercarea de fiecare dată de improvement, cum ar spune englezul, de a face progres și mai rapid. Adică nu trebuie să treacă ani sau sezoanele ca să realizezi că tu poți să pui camerele diferit într-un spațiu al unei săli de atletism. Sau nu trebuie să treacă ani până când să-ți dai seama că tu ai putea să oferi o jumătate de oră sau o oră, să iei pe toți marii performeri care i-ai invitat. E adevărat, foarte bine ai făcut, ai fost foarte generos, i-ai invitat cu generozitate, i-ai scos din casă, i-ai invitat să socializeze, să se cunoască, să vorbească cu antrenorii care sunt în activitate astăzi, cu sportivii care sunt în activitate, cu spectatorii care sunt interesați, dar nu-ți trebuie ani ca să poți să te hotărăști să oferi o jumătate de oră sau o oră acestor oameni care pot să bea o apă minerală sau să bea un suc de portocale și să discute cu cei care îi admir. Mă opresc aici cu naționalele de atletism și am să trec la gala sportului din România în 2023. A fost o gală, video există online, întreg video care are aproape 3 ore, transmis de televiziunea română Info, TVR Info, care poate fi urmărit integral. Și eu am urmărit la început cu curiozitate, după care a căpătat interes în momentul în care am observat că pe scenă urcau persoane care se află la conducerea diferitelor organizații de administrație în sport și țineau speech-uri, țineau discursuri, mai mult sau mai puțin îmi aminteau mie despre vremea de dinainte de 1989, când se țineau discursuri. Totul era un discurs în permanență. Întreaga viață a României era un discurs, a populației României era asistarea la un discurs. Și aici am ales trei personalități, două care țin de sport, o personalitate care nu ține de sport, dar care are sau poate avea o mare influență asupra perceperii mișcării sportive din România acum, deci are și poate avea în viitor. Și mă refer aici la directorul sau președintele televiziunii române Turturică,
care a apărut la un moment dat pe scenă, era unul dintre cei care îi premia pe sportivi, la Elisabeta Lipă, care este șefa Agenției Naționale de Sport, și la Mihai Covaliu, care este președintele Comitetului Olimpic și Sportiv Român. Am să încep cu domnul Turturică, care a avut, la un moment dat, a făcut această remarcă. Mă simt privilegiat că am acordat premiul pentru cel mai bun antrenor, pentru că foarte adesea, din păcate, se uită că în spatele marilor performanțe stă de fapt o muncă de echipă. Un antrenor, o antrenoare, o întreagă echipă. Și există o echipă care lucrează pentru succesul sportivilor, dar există și mari echipe care lucrează pentru ceea ce înseamnă cu adevărat scopul marilor sportivi, și anume acela de a fi modele pentru societate, de a fi modele pentru tineri, de a încuraja din ce în ce mai mulți tineri să nu mai petreacă atât de mult timp în fața micilor ecrane și de a începe să facă sport. Unde este problema cu acest discurs al domnului Turturică? Președintele Televiziunii Române sau directorul Televiziunii Române, din nou îmi cer scuze, nu vreau să greșesc, dar nu asta este important, poziția acestui om în televiziunea română, cuprinde această referire la sport și la cauzele pentru care unii dintre tineri, presupune domnul Turturică, nu mai vin la sport, nu aleg calea sportului și a mișcării. Și asta este vorba, aici se referă la micile ecrane. Să se ridice din fața micilor ecrane și să meargă la sport. Asta este acest om minte publicul din România și poate că publicul din România nu înțelege cum este mințit. Pe față, uitându-se în ochii marilor sportivi. Amintesc aici că televiziunile îți oferă publicului un ecran la care te uiți. Concurența între televiziuni este de fapt în capacitatea de a îi convinge pe cât mai mulți dintre oamenii care constituie piața într-un mediu, cum ar fi România, într-un spațiu, de a se uita la acele ecrane. Dacă oamenii nu se uită la micile ecrane, acești oameni își pierd joburile, își pierd afacerile, acele instituții dispar, adică televiziunile. Ca să nu mai vorbesc că ei sunt la concurență cu telefonia mobilă, cu internetul, pentru că ei trebuie să dezlipească privitorii de la cele mai mici ecrane, cum ar fi telefoanele mobile sau tabletele sau computerele, și să îi așeze în fața ecranelor unde transmit ei semnal și imagini, adică ecranele televizoarelor. Interesul lor nu are nicio legătură cu sportul, cu mișcarea sportivă. Interesul lor de a fi parteneri cu mișcarea sportivă are un pur și simplu motiv economic. Adică de a face bani, de a pune oamenii în fața televizoarelor, a ține în fața ecranelor și a prezenta publicitate pe ecran. Deci produsul televiziunilor este acel public. Iar numărul care este numărul de privitori este de fapt vândut între ghilimele instituțiilor de publicitate, companiilor și instituțiilor de publicitate, pentru a face publicitate pe intermediul televiziunilor. Iar banii ajung la televiziune. De asta am spus că în clipa în care oamenii din sport ar dori bani și ar dori aceste parteneriate cu companiile, sportul trebuie să fie pus pe ecran. Trebuie să acceseze acel segment uriaș de privitori din România care aleg să stea acasă, pe canapea sau pe scaun, în loc să meargă pe stadion, să plătească bilet. E un număr uriaș la nivelul României. Și tu trebuie să reușești să captezi și să ai acces la acei oameni. Acei oameni te vor susține, acei oameni, și în funcție de cât de mulți vor fi convinși, prin metodele pe care televiziunile le au, metodele de producție,
cu atât mai mult tu vei fi capabil să găsești parteneri. Domnul Turturică, în plus, vorbește despre cauzele care au dus la căderea sportului în România și enumeră o serie de probleme, una dintre ele, așa cum spuneam, despre micile ecrane, apoi extinzându-se la lipsa de modele în sport și la lipsa infrastructurii. E foarte interesant că întotdeauna când se discută despre faptul că sportul a devenit impopular la nivelul generațiilor tinere, e vina întotdeauna ori a copiilor, ori a părinților. Dar nu e vina administratorilor. Toți care au fost la conducerea sau se află la conducerea instituțiilor care au atingere cu sportul, adică promovează sportul sau produc în sport, produc show sportiv, produc performanță, nu-și asumă responsabilitatea. Și eu vreau să-l contrazic pe Turturică și pe toți cei care spun că ecranele afectează, micile ecrane, că lipsa modelelor sau că lipsa infrastructurii afectează alegerea tinerii generații. Pur și simplu, tinerile generații, pentru acești copii cresc în altă lume. Cred eu că există o ruptură, cei care sunt responsabili de sport nu înțeleg că tinerii au alte valori. Eu le-aș propune celor care fac afirmații să discute mai mult cu tinerile generații, să îi întrebe. E foarte simplu să pui întrebări, să faci studii și să afli într-adevăr ce vor acești copii, pentru că eu spun că sportul nu mai reprezintă o opțiune pentru acești copii. Deci ei nu mai sunt atât de mult de atârnați de ideea că sportul le-ar oferi un boost, le-ar oferi o șansă, a fi o rampă de lansare pentru cariera lor profesională. Ba mai mult, aș spune că, și aici ar trebui să fie atenți, că acești copii, în clipa în care aud acest discurs, sunt convinși de opusul a ceea ce vor să transmită cei care au acest discurs. Și m-aș referi aici la faptul că ceea ce spunea președintele sau directorul Turturică este valabil pentru mai multe țări, pentru mai multe zone, nu numai în România. Dar acele țări, cele mai multe dintre ele civilizate, nu au probleme din astea cu tinera generație și pentru că sportul încă are o putere foarte mare, pentru că are parteneri foarte buni, iar sportul poate deveni, tinerii se uită la sport ca o variantă, o posibilitate de a intra în competiție unii cu alții într-un fel sau altul. Din nefericire, aș putea spune, am mai auzit altă teorie și fac aici o paranteză. Sunt oameni care susțin că modelul vechi de pregătire cu cantonamente foarte lungi este o opțiune pentru sportul de mare performanță și nu le-aș atrage atenția, că rolul meu aici nu este să le atrag atenția, ceea ce spun eu, dar le-aș explica faptul că lucrul ăsta în primul rând este discutabil cu cantonamentele, adică se poate face în anumite sporturi, dar în anumite sporturi și mai mă refer la fotbal, nu mai este foarte popular. Dar ce vreau să explic este faptul că în clipa în care spui că aceste cantonamente lungi sunt o soluție pentru sportul de mare performanță, trebuie să înțelegi că tu te adresezi și celor care nu fac sport de mare performanță. Deci cine se uită la tine, cine vede ceea ce sau aude ceea ce spui tu, face parte și din categoria asta de tineret, de oameni tineri, de copii, de adolescenți, care auzind despre sacrificiile care ar trebui să le facă în condițiile în care ar urma calea asta a marii performanțe, probabil că se descurajează. Devin extrem de opaci la ideea de a face mare performanță. De ce? Pentru că nimeni nu vrea să-și sacrifice viața în condițiile în care nu știe dacă va performa, adică șansele de a performa în sport sunt mult mai mici
decât șansele de a avea un job în industria de computere sau în industria de software sau în economie în general, în industria de construcții de mașini și așa mai departe, în construcții, adică unde poți să-ți găsești un loc, chiar și în România, te poți duce în altă țară, în Spania, în Franța, în Italia, joburi pe care le înveți foarte, foarte ușor și care îți sunt utile și care ulterior îți asigură un trai decent. Deci nimeni nu vrea să țintească prea sus cu riscul de a pierde și face o alegere, cred eu, onestă și corectă de a ținti mai jos cu o șansă mai mare de reușită. Am să trec aici la doamna Elisabeta Lipă, care a făcut acest comentariu. Toată lumea strigă sportul prioritate națională, dar de la o expresie populistă la realitate este cale lungă. Elisabeta Lipă, care este este director în Agenția Națională de Sport, am informații că Elisabeta Lipă va pleca undeva în vară, va pleca de la conducerea Agenției Naționale de Sport. Și cred că Elisabeta Lipă este un om care într-adevăr depune efort, dar care a încercat de această dată să-și promoveze sportul de unde a venit, unde a făcut performanță și pe care l-a păstorit o bună bucată de timp, adică canotajul. A fost foarte mult canotaj, n-a fost natație. Dau exemplu acesta că, din nefericire, sportivi din natație au lipsit complet din discursul acestei ediții a galei sportului din România. Din nefericire, este ca și cum natația ar fi dispărut. Natația, și aici mă refer la sportivi. Doamna Elisabeta Lipă a făcut un discurs, mi-am notat aici câteva lucruri despre ceea ce a spus doamna Elisabeta Lipă. Trimiterile la Ion Țiriac au fost oportune și corecte. Într-adevăr, Ion Țiriac a spus pe vremuri că dacă în sportul din România nu se va semăna nimic la modul figurat, nu va putea să recoltezi. Dar recoltele, în general, în sport vin după foarte mult timp. Adică nu poți să aștepți recolte după 5 ani. Semeni astăzi, deja cum spun eu, cu investiții în educație, a trimite oameni la universitățile mari din Europa pentru a învăța și a veni înapoi, parte din ei ca să contribuie la sistemul din România, asta ia undeva la 10 ani, poate mai mult. Și am dat numai un exemplu, dar Elisabeta Lipă, în condițiile în care, și mă surprinde că nu spune foarte concret, dacă asta este adevărul, va pleca de la Agenția de Sport, Agenția Națională de Sport, și în consecință greutatea promisiunilor pe care le face. Am văzut că fiecare fac promisiuni, au folosit evenimentul ăsta ca să facă o grămadă de promisiuni. Seria de promisiuni pe care le-a făcut nu cred că sunt justificate. Și vreau să mă refer acum la ultimul reprezentant al administrației sportive care s-a urcat pe scenă, Mihai Covaliu, președintele Comitetului Olimpic și Sportiv Român, care, printre altele, într-un discurs destul de lung, aș spune eu, a făcut declarația care urmează. Știți de asemenea că la Comitetul Olimpic și Sportiv Român există o echipă puternică, profesionistă, iar eu, ca președinte al Mișcării Olimpice, sunt mândru de această echipă, care este dedicată zi și noapte susținerii sportivilor, federațiilor sportive naționale, cluburilor din România și întregului sport din România. Avem răbdarea necesară
în sportul de mare performanță, de a construi și de a ajuta la creșterea și formarea unei noi generații de performeri, și spun aceasta bazându-mă pe rezultatele obținute în 2023 și am două exemple foarte clare. Vorbim de Festivalul Olimpic al Tineretului European de la Maribor din Slovenia, acolo unde sportivii români au concurat la 9 discipline și au reușit să câștige 20 de medalii, 9 de aur, 6 de argint, 5 de bronz, situând România pe locul 4 în clasamentul general, după Italia, Germania și Franța. De asemenea, cealaltă competiție care ne face să fim încrezători în potențialul sportiv al românilor a fost la Cracovia, în Polonia, la Jocurile Europene, unde România a participat cu 150 de sportivi la 18 discipline, obținând 17 medalii, 6 de aur, 6 de argint, 5 de bronz, ocupând locul 15 din totalul celor 48 de națiuni participante. Cineva spunea că sportul în România a murit. Nu a murit și nici nu va muri. Mihai Covaliu este, așa cum spuneam, face câteva afirmații destul de controversate. Cine știe sport cunoaște lucrul ăsta. Cine nu știe sport sau știe mai puțin, probabil că are încredere că oamenii care sunt acolo sunt competenți și că știu. Eu aș spune, la declarația care tocmai am auzit-o, că lucrurile sunt puțin controversate. Și m-aș referi aici în primul rând la cele două competiții sportive pe care Mihai Covaliu le-a prezentat ca exemplu al faptului că sportul are viitor, sportul din România are viitor și au existat rezultate la nivelul acelor competiții. Și aici el a nominalizat Festivalul Olimpic European și Jocurile Europene. Aici vorbim, Mihai Covaliu amestecă borcanele. Și vă explic de ce. În clipa în care vorbești de Jocurile Olimpice și de perspectiva olimpică și de obiective olimpice, care sunt mondiale, la nivel mondial, care cuprind toate continentele planetei, nu numai Europa, cred că te hazardezi dacă prezinți Festivalul Olimpic European. E adevărat o competiție care se dorește la nivel european de a fi prinsă în programul competițional al unui întreg sezon pentru a oferi tinerilor încă un concurs de verificare la nivel european, la nivelul valorilor europene, pentru a justifica investițiile care se fac cu acești tineri. La nivel, nu știu, guvernamental sau la nivel de business, funcție de sistemele care sunt în țările Europei, pentru a justifica aceste investiții. Sub nicio formă aceste rezultate pot fi prezentate ca garanții pentru nivelul sportului la un anumit interval de timp. 4 ani, 5 ani, 6 ani. Și Festivalul Olimpic, dar și Jocurile Europene pot cel mult să identifice anumite nume, anumiți sportivi, în care tu ai putea să investești, mai mult sau mai puțin. Adică să creezi anumite nivele de performanță în acea categorie de vârstă și să poți să investești în funcție de acele, ca niște divizii la fotbal, dacă vreți, ca niște ligi, Liga 1, Liga 2, Liga 3, în care sportivii să poată, de-a lungul timpului, să poată să aibă motivația de a promova dintr-o ligă într-alta sau de a retrograda, motivație nu, dar sau să-i retrogradezi în funcție de rezultate dacă ei de-a lungul timpului, pentru că durează foarte mult. Ciclul ăsta de pregătire a juniorilor, mulți dintre ei dispar, se reorientează, alții rămân consecvenți, dar tu ai posibilitatea să te orientezi. Aceste competiții sunt mai mult pentru orientare. Aceste medalii, de fapt, într-adevăr îți prezintă situația la care ești într-un anumit moment, cu acei tineri și nu numai, pentru că Jocurile Europene nu au fost la nivelul juniorilor, au fost la nivelul seniorilor,
Dar, într-adevăr, așa cum spuneam la început despre atletism, poți să ai o imagine de ansamblu la nivelul unor discipline sportive unde tu ai interes sportiv, ai interes de medalii, de a raporta performanțe la nivelul Jocurilor Olimpice, chiar și a campionatelor mondiale și chiar și a campionatelor europene. Dar aceste competiții nu pot fi prezentate ca și criterii în vederea prezicerii, predictibilității, așa cum spunea președintele Comitetului Olimpic Român, pentru Jocurile Olimpice, pentru ciclul olimpice. În al doilea rând, m-a surprins, a fost foarte, foarte interesant, m-a surprins faptul că, și n-a fost singurul, Mihai Covaliu a ținut să menționeze că sportul, că cineva spunea că sportul a murit și că sportul n-a murit. Păi dacă tu la acel nivel consideri că e nevoie să spui treaba asta, înseamnă că ai o mare problemă de încredere. Există o disperare din asta la nivelul guvernului, la nivelul agenției de sport, la nivelul Comitetului Olimpic, că sportul a intrat într-un vârtej din asta, într-o vrie din asta, în care și se scufundă. Pentru că altfel n-ai spune. Altfel pur și simplu ai ignorat treaba asta. Nimeni în Germania, nimeni în Italia, nimeni în Franța, nimeni în Portugalia, nimeni în Marea Britanie, nimeni în Statele Unite nu spune că sportul n-a murit. Nu simte nevoia să întărească acest detaliu. Important de altfel. În România s-a ajuns la faza asta. Și la final câteva concluzii generale despre această gală. În primul rând, trecând peste cele 3 discursuri la care m-am referit, cred că câteva premii nu și-au locul, câteva premii acordate. Și aici mă refer în primul rând la premiul pentru evenimentul anului, care niciun fel de legătură, ce aia, premiul pentru evenimentul anului. Hai să ne bătem cu pumnii în piept că am reușit să organizăm, după ce am primit că de fiecare dată când organizezi o competiție, tu trebuie să ești verificat de federațiile internaționale dacă poți să verifici, dacă poți să organizezi, dacă poți să asiguri condițiile de desfășurare a unei competiții. Hai să ne bătem în piept că în sfârșit am mai obținut și cineva a mai avut încredere în noi. Vreau să reamintesc că la nivelul atletismului s-a pierdut o competiție, un campionat european care a avut loc la Tel Aviv, în Israel, un campionat european de juniori. Bun. Deci acest premiu nu cred, nu știu ce a fost acolo. Apoi premiul pentru administratorul anului. Ce e aia premiul pentru administratorul anului? S-a ajuns jos de tot. Adică o să ajungem să dăm premiul și pentru cea mai bună femeie de servici. Sau pentru cel mai bun lucrător, instalator de țevi sau de conducte din sportul din România. Ce înseamnă chestia asta? Cu cel mai bun administrator ăștia, oamenii ăștia își fac treaba pur și simplu. Poate să organizeze, sunt organizatori de competiții care, da, organizează competiții și în sport, dar poate că organizează alte evenimente. Sunt companii care se ocupă de chestia asta și organizează evenimente în diferite domenii. Asta este jobul lor. Ei fac profit pentru chestia asta, oamenii primesc salarii și așa mai departe. Nu cred că merită premii, nu merită o recunoaștere națională. Și premiul pentru președintele anului. Aici trebuia să se încadreze. Un premiu inutil. Ce înseamnă asta? Premiul, păi că pe vremuri cred că premiul, și am văzut așa o prelungire din asta a comunismului. Era premiul pentru președintele anului, era Ceaușescu pace. Hai să fim serioși. Mai lăsați-ne cu președinții, că dacă e gala sportului, repet, președinții ar trebui să raporteze nu medalii, ar trebui să raporteze bugete, să raporteze bani, să raporteze realizări la nivelul ăsta, condiții pentru sportivi. Nu medalii. Ei își asumă niște rezultate care nu sunt ale lor, practic. Sunt ale sportivilor și ale antrenorilor. Sportivii și antrenorii își programează și, își asumă responsabilitatea, au responsabilități și suportă consecințele nerealizării unor
obiective sportive. Dar la nivelul președinților și la nivelul întregilor echipe administrative și manageriale, nu medaliile sunt importante, ci condițiile de pregătire asigurate sportivilor. Deci unitatea de măsură e diferită pentru performanțele lor. Aș mai semnala că, din nefericire, se fac prea multe angajamente. Dacă cine are răbdare să se uite la cele 3 ore de înregistrare, o să vadă că fiecare își ia angajamentul, își promite mai multe medalii, va fi o olimpiadă fantastică. În același timp în care mesajul este, trebuie să rămânem ancorați în realitate, trebuie să fim cu picioarele pe pământ. Ceea ce e mai normal, e un limbaj mai moderat, un limbaj mai aproape de adevăr și un limbaj care invită și la ideea asta de a te gândi mai mult, a medita mai mult la ce se poate face, a căuta soluții pentru a face progres, pentru că soluțiile există și în România și în afara României. În afara României pot fi soluțiile care sunt de multe ori specifice, conțin specificitatea locului, pot fi adaptate la specificitatea României și pot să aibă același randament, să aibă același efect, dar vreau să spun că aceste promisiuni obosesc, adică și iau și un șablon continuu. Promitem, ne angajăm să luăm medalii, ne angajăm să facem, ne angajăm. Nu, angajați-vă mai puțin și faceți mai mult. E un lucru care obosește și care te trimite înapoi. În special, cred că le reamintește celor care au trecut de o anumită vârstă și au prins perioada aia dinainte de 1989, le reamintește de lucrurile care complicau viața în acel moment, dar care se adăugau, hrăneau sistemul ăla care producea contraperformanță, care de fapt la suprafață producea performanță, dar la interior de desubt producea foarte multă durere populației și care de fapt și durerea care a stat la baza schimbării sistemului în 1989. Eu mă gândesc să închei aici. Am avut un discurs mai mult, destul de lung la aceste două legat de aceste două evenimente. Vă mulțumesc că ați avut răbdare să priviți până la final ceea ce am comentat. Vă invit să urmăriți canalul acesta de YouTube cu comentarii, cu interviuri și dacă vreți să urmăriți să primiți informații despre postările episoadelor, să dați click pe butonul subscribe și să urmăriți și pe Facebook. Voi începe să am și acolo comentarii, chiar să și comentați. Mi-ar face mare plăcere dacă am intra în contact să comentăm, atâta timp cât întrebările sau comentariile voastre sunt decente și sunt sigur că sunt decente, atâta timp cât sunt obiective pe ceea ce comentăm sau pe ceea ce se întâmplă, să intrăm într-o interacțiune care să poate să ofere variante celor care conduc, care administrează și care încearcă să managerieze sportul din România în această perioadă. Vă mulțumesc pentru atenție.